Spune-ne acum cum o percepi. E Da. închisă într-o închisoare de maximă securitate. Parțial întuneric percep în celulă. Așa. Atât, nu comunică cu mine. E ca și când, în momentul în care vreau să comunic mai mult cu ea, e ca și când de jur împrejurul celulei ei, din invizibil apar vizibile ca niște scânduri peste poarta celulei. Deci ca și când îmi refuză comunicarea. E plină de neîncredere, îmi vine să zic. Violeta, va trebui să facem un exercițiu. E Violeta fizic. Da. Așa. Te rog să-ți îndrepți atenția în interiorul tău și să rogi corpul tău să elimine orice frică, oriunde ar fi ascunse, din toate timpurile și spațiile, din corpul tău, din câmpurile tale, din organele tale, din celulele tale, cât număr eu până la 3. Tu îți imaginezi cum toate aceste puncte negre, blocaje, liniuțe, oricum le-ai percepe ca fiind fricile tale, le scoți acum din corpul tău și le dizolvi, le transformi în energie pură. Comanda ta pentru corpul tău are putere de lege. Tot ceea ce tu spui se realizează. Le dai comandă acum să iasă toate din corpul tău, absolut toate, cât număr până la 3. 1, 2, 3. Acum, pentru totdeauna, se destructurează și se transformă în energie pură. Da, au dispărut scândurile. Așa. Dacă poți tu să ne spui următoarea barieră, următorul blocaj, cam ce frecvență, ce emoții ar conține, Amalia? Gratile de fier, neîncrederea. Bun. Mai dai o comandă, Violeta, și spui ca toată neîncrederea în tine pe care ai avut-o până acum, din cauza fricilor, din cauza situațiilor neplăcute create, vedem noi de cine te-a ajutat să le creezi, acum imediat, toate aceste bariere care au format neîncrederea în tine de-a lungul timpului, să se destructureze acum pentru totdeauna, pentru că tu dorești să-ți recuperezi puterea și încrederea în tine. Și când număr până la 3, toate acestea le vezi cum se dizolvă pentru totdeauna. 1, 2, 3. Da. Hai să vedem dacă poți să comunici cu ea, dacă ai ajuns la ea. Da. E firavă, e blajină și percep că are hainele ude pe ea, cum stă jos în colțul ăsta și îmi dă senzația că are și mucegai pe rochia asta închisă, pe fusta asta închisă la culoare. Ceea ce înseamnă că stă de mult acolo. Da, spiritul meu spune că e atât o închisoare oarecum energetică pentru ea, cât este și o închisoare a mentalului ei. Exact. Ea a stat în programele astea de mult. Dacă are ceva să-ți transmită, dacă nu, să o scoatem cât mai repede de acolo, Amalia, și să chemăm contractele cu entitățile care au... Dacă e pregătită să-ți spună ceva acum sau mai târziu. Nu-mi spune nimic. Bun. Violeta fizic, ești de acord să chemăm toate entitățile cu toate contractele, să le destructurăm acum, să vedem câte sunt și care a fost emoțiile pe care ți le-au creat ca să te baricadeze acolo și să-ți extragă energia. Spune-ne doar câtă energie are ea la acest moment în 32, 31, 32 mi oscilează. Bun. Puțină, dar destulă ca să putem lucra. Acum, Amalia, ne pregătim să facem procedura de chemare a tuturor entităților. Violeta, spui în gândul tău că dorești acum să chem toate entitățile cu care ai colaborat.
din toate timpurile în care ai venit, din sursă, să vină cu toate contractele, cu toate punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate, ca să le înțelegi, să le poți destructura și să le poți elimina. Și când număr până la 3, toate aceste entități vor veni acum în fața voastră, cu toate, absolut toate contractele. 1, 2, 3. Acum sunt în fața voastră. Iahve, Dracosăra, primul, foarte mulți reptilieni, 2 draco reptilieni, 2 gri, 4 insectoizi și separat de tot a venit și un bărbat care îmi spune că este soțul ei și are ca un fel de contract, cam cum erau certificatele de naștere înainte, știi, cărticică de aia. De când? E el în câmpul ei. De când a făcut contract? De acum 4 vieți, îmi spune. Poate să ne descrie puțin, în câteva scene, condițiile în care au făcut contract, ce s-a întâmplat atunci, de ce au făcut această înțelegere contract. Să ne conducă acolo? Este cel mai potrivit să îi inhibe iubirea, să nu o lase să-și folosească iubirea. Tot ce s-a întâmplat pentru ea a fost ca ea să nu mai poată iubi. Să nu-și manifeste iubirea, nu să nu mai poată iubi, să nu-și o manifeste, să nu-și o activeze, pentru că în momentul în care își activează iubirea, atunci influențează foarte mulți oameni de jur împrejurul ei și lucrul ăsta nu este de dorit. Este o venusiană pur sânge, îmi spune spiritul meu, iar venusianele pur sânge sunt obligate de către entități să-și țină iubirea și se face tot posibilul să le inhibe, mi-arată ca un borcan așa care le pune capacul peste iubire, peste ele, știi? De fiecare dată când a fost la un pas să-și activeze iubirea asta în nucleul ei, în esența ei, de fiecare dată s-a întâmplat câte ceva dramatic. Dramatic pentru cine? Pentru ea? Dramatic pentru ea. Și e mai bine să stea cu iubirea ferecată? Bineînțeles că nu este bine. Doar că ea nu poate să conștientizeze datorită contractelor și datorită opresiunilor de jur împrejurul ei toate lucrurile acestea. Câte vieți are ea pe Terra? 363 mi-arată. Și pe acest bărbat este actualul ei soț? Da. Și doar de 4 vieți zici că îl cunoaște? De 4 vieți au făcut contract datorită karmei care îi leagă. Bun. Hai să destructurăm. Nu, spune-ne întâi în ce constă și contractele. În pierdere, în durere, în opresiune, în amânare, în greutate, în tensiune, în insuficiență, în obsesie, iar greutate excesivă. Și când zic greutate excesivă, când citesc greutate excesivă, odată o simt pe ea că se simte foarte grea și odată mi-o arată ca și când urcă niște scări agale, abia le urcă. Sacrificiu, neiubire, neprețuire, nesuportare, nestatornicie, nervozitate, astea care le citesc cu nestatornicie, nervozitate,
sunt șterse și doar refac conturul. Nenorocire. Bine. Nu, mai sunt Are? câteva. Rămășag. Obligație. Onestitate excesivă. Abdicație. Și ăsta al Matrixului. Contractul Matrixului. Ok. Îți imaginezi un foc purificator lângă tine, Violeta, de frecvență corespunzătoare pentru a arde absolut toate contractele, inclusiv cele de la botez, de la nășit, de la mănăstiri. Vezi, Amalia, dacă e ceva, vreun punct referitor la faptul, la acea ctitorie, o locație la care a contribuit? Nu este niciun punct. Asta a făcut-o de bunăvoie, spune spiritul meu. A lăsat ceva în mod deosebit energie acolo? A implementat ceva? Dă un energie program? acolo. Dă continuu energie acolo, hă? Ok. Avem în vedere și astea acum să le ardem toate, da? Să stopăm, da. Mă rog, ce a creat ea, toate programele astea, incluse în contracte, toate punctele și subpunctele, tot ce a făcut legat de aceste contracte, și cât număr până la 3, dai comandă, Violeta, să se arunce, să le ardă în focul purificator, acum toate din scoarță în scoarță, pentru totdeauna. 1, 2, 3. Acum se ard absolut toate. Ai ales să te eliberezi, ai înțeles, să-ți recuperezi puterea, energia, încrederea în tine, iubirea și toate cele pe care le-ai avut din sursă. Da. S-au ars toate? A mai rămas cineva? Nu, n-a mai rămas nimeni. M-am uitat puțin la contractul ăsta cu fostul ei soț, cu actualul ei soț. Era pe durere și pe sacrificiu, dar la sfârșit mai avea un punct în care era menționată trădarea. Deci s-a încheiat și asta, s-a îndeplinit și asta, așa că le-a înțeles pe toate. Da. Poate să le elibereze, să le ardă, să le destructureze pentru totdeauna. Toate greșelile pe care, așa zisele greșeli pe care, mă rog, experiențe neplăcute pe care le-a făcut. Și acum să mergem să o scanăm, Amalia, să vedem ce implanturi au lăsat, ce programe, ce blocaje. Are un disc foarte mare pus pe pieptul ei. E ca și când îi turtește sânii, e ca și când îi turtește respirația, e ca și când îi oprește tot ce are legătură cu inima, cu iubirea, cu... E ca și când e invizibilă total în emanație la tot ce are legătură cu iubirea. Da, ca să o blocheze, să nu iubească, să nu emită, să nu folosească iubirea. Bun, îl scoatem, îl ardem în focul purificator, o eliberăm. S-a înțeles în ce constă implantul ăsta, Amalia, îl scoatem pentru totdeauna. Dar văd că avea legătură și cu nasul ei, cu respirația și cu privitul și cu absolut tot. Adică ăsta acționează ei pe toți centrii energetici ai întregului corp. Aha, păi se pare că dacă nu putem să iubim, nu ne putem manifesta frecvența asta înaltă de iubire, ni se blochează cam toate, ha? Sunt cazuri Și cazuri. și cazuri precise, mi-a spus spiritul meu, dar în cazul ei e predominant așa. Nu la toți se întâmplă lucrul ăsta. La majoritatea de multe ori acționează pe un anumit centru. La ea implantul ăsta este foarte mare. Acționează pe mai toți centrii energetici. Exact. Bun, scoate.
Adică de la ăsta îi se trage aproape și greutatea care o simte în piept și Mhm. insuficiența de respirație și senzația de sfărăit, tot. Mhm. Și financiar se leagă de chestia asta. Mhm. Da, interesant. Bine, îl scoatem, îl destructurăm în focul purificator. Acum, pentru totdeauna, te-ai eliberat. Spune-mi, Violeta, dacă percep ceva. Cum te Ha, simți? parcă mi s-a umplut plămânul de aer. Foarte bine. Caută să-ți urmărești respirația și să-ți pătrundă, să permiți aerului să intre, să filtreze. Așa, mai departe, Amalia. Are pe spate un fermoar, peste toate vertebrele tras. E ca și când e încorsetată, ca și când e strânsă, ca și când e... Asta îi provoacă rigiditate, mobilitate. Mă exprim corect? Da. Lipsa mobilității, adică Mhm. rigiditate. Scoatem tot. Îi afectează și rinichii, fermoarul ăsta din spate și șoldurile îi le afectează. Mă și doare foarte tare în stânga. Ai venit cu toate astea, iată, din alte vieți. Da. Scoatem tot. În stânga o doare de la rinichi, pe lângă faptul că are șoldul, îl percep foarte inflamat, și rinichiul îl percep parcă ar avea așa ca niște bucăți de gheață, dar nu e gheață, cărbune, sunt bucăți de cărbune. Are legătură foarte mult cu vitalitatea aici, cu pofta de viață, care la ea e foarte îngreunată, în sensul că îmi traduce spiritul meu că face totul de nevoie, mai puțin de plăcere. Sunt foarte puține, dacă nu deloc, lucrurile care ei îi fac plăcere. Are nevoie de o odihnă pentru a se regenera, are nevoie de odihnă pentru a se repara, pentru a se întrema, iar ea nu-și acordă plăcerea asta deloc. Da, pentru că era ținut așa. Bun. Scoatem orice blocaj, orice emoție, orice frecvență de acolo, destructurăm, curățăm, eliberăm toată zona și aruncăm în focul purificator. Ficatul îl percep una la mână, puțin gras, dar nu excesiv. Mai degrabă îl percep îngreunat decât de funcția preluat. Și colat peste pupăză, pe lângă toate funcțiile care le-a preluat, este foarte plin de resentimente și de mânie. Parcă ar fi un burete îmbibat în apă, În toate aceste în toate funcțiile care le are și plus emoțiile care le mai conține. Să strecurăm, cred că îți trebuie o sită, Amalia, să strecuri toate astea, că sunt destul, sunt îmbibate, să curățăm ficatul. Că este foarte important ficatul să fie curat într-un corp uman. Să strecurăm o strecurătoare totul și aruncăm sita în focul purificator. Da. Mai departe. Inima e nefolosită. Tremură de frică. Are un tremur ne la locul lui, aș zice. Ca și când, pe lângă faptul că mi se pare cam mică inima ei. Dacă n-a funcționat atâtea vieți, probabil că s-a redus, volumul. E ca și când, cum se exprim eu? Ai simțit vreodată frica aia? Când se strânge inima.
Ea trăiește tot timpul cu Mhm. senzația asta. Și încordează inima tot Mhm. mereu și s-a Și chirpit, de cum ac zicem. exact, și de acolo nevoia, organismului de a pulsa mai mult sânge în Mhm. vene, de acolo nevoia de a oxigena, pentru că ea strângându-se, încordându-se tot timpul de frică, de ce aude, de ce Da, se spune, de așa, e ca și când, nu stă relaxată ca să curgă fluent sângele de sus până sus. Ea stând tot timpul strânsă, încordată, inima e forțată la maxim, de cele mai multe ori, să pompeze, să oxigeneze creierul și restul. restul, da. Da, corect, așa e. De acolo o presiune mai mare în vene. Nici de comunicat nu comunică bine. E ca și când are momente când emană furia și tristețea care o simte, e ca și când o vorbește. Are momente când vorbește pe, cum îi spune, pe tonuri amprentate, îmi spune spiritul meu. Mhm. Adică vorbește apăsat. Are o dispoziție, nu-mi place să folosesc cuvântul ăsta, dar spiritul tot spune, zi-o. Are o dispoziție proastă în comunicare. Mhm. Ori simte nevoia să vorbească, să emane tristețe, ori simte nevoia să vorbească apăsat când se enervează, știi? Și împulsează foarte mult pe chestia asta apăsat. Dar Da, de ce împulsează? pentru că simțea nevoia Amalia să se decongestioneze tot corpul ei și cred că asta era o reacție inversă, știi? Da, era o reacție inversă, dar spiritul spune că este foarte important și de aceea punctează atât. Că trebuia să, prin vorbitul ăsta apăsat, ea trebuia să-și dea seama pe ce are de lucrat. Iată corpul cum ne transmite, vezi? Uh-huh. Da, să învățăm să citim comportamentul, Exact. expresiile corpului, da. Și exact chestia asta spune, dacă și-ar fi acordat, și impulsează în continuare, Da. dacă și-ar fi acordat puțin timp pentru ea, obligat, forțat, și-ar fi dat seama imediat. Da. Păi și cred că, iată, este o informație valabilă pentru toată lumea, nu? Să ne ascultăm comportamentul ca să vedem unde trebuie să lucrăm. Este foarte important să-ți duci atenția în tine, spune spiritul. Da, asta da. Mai are la genunchi 2 genunchiere, văd la ambii genunchi, ambele sunt planturi. La fel, au legătură cu deciziile în viață. Și deși e nemulțumită, spune că nu a urmat calea altora, a urmat calea ei. Și îi percep pe picioare pe tălpi, niște răni. E ca și când a călcat numai pe pietre ascuțite. Îi percep o durere foarte acută în tălpi. Dar are și răni, are răni deschise, infectate în tălpi. A avut niște interferențe urâte pe partea stângă, dar și la cap, pe ceafă, tot pe partea stângă. Văd niște amprente destul de urâte acolo, e ca și când, dar în fizic spune spiritul meu că le-a simțit, n-avea cum să le simtă, e ca și când a avut niște cârcei, e ca și când a avut, uite așa mi-arată că a stat la un moment dat de durere, știi, cu capul spre stânga, spre umăr, și nu se referă neapărat la torticolis. Dar au fost preluați. Au fost preluați prin
Prin vorbitul apăsat la locul de muncă asupra unui pacient. E ca și când și-a vărsat nervii pe el, dar omul respectiv n-avea nicio vină. E ca și când nu neapărat l-a agasat, omul respectiv s-a simțit agasat. Din punctul ei de vedere n-a fost nicio problemă, dar vorbele care i le-a spus, tonul pe care i le-a spus, omului respectiv i-a produs suferință. E ca și când i s-a întors. Da, frecvența respectivă, emoția respectivă i s-a întors de la sursa mamă care a creat-o. Că asta este procedura, asta este fizica. În stomac, larve astrale, vasul guvernator blocat, meridianul pancreasului blocat, larve astrale în pancreas, paraziți în intestin, atât fizici cât și energetici percep în intestinele ei. 6 cordoane văd în zona ei. Fetuși. Curățăm de structură. A fost hibridată, dar nu... S-a reușit, nu s-a reușit? N-au fost rezultate. De acolo și balonările excesive care le avea înainte. Era modul corpului de a respinge fetușii respectivi, embrionii respectivi, ai hibridărilor. Adică în afară de astea 6 cordoane de avorturi, au mai avut experiențe sau au fost De la hibridări. Sau astea au fost experiențele cu hibridările? Nu, fetușii separați. Am înțeles. Deși percep 3 dintre fetuși s-au cam brodit cam în același timp cu hibridările. N-a rezistat niciunul, nici celălalt. Spiritul meu spunea oricum nu era timpul să vină fetușii. Și la un moment dat zice, ba chiar mai bine că n-au venit. La 15 ani, când i s-a întâmplat trauma respectivă, când a fost violată, ce s-a întâmplat? A fost un dracoreptilian, s-a încercat o însămânțare biologică, spune, dar nu s-a reușit. Bun. S-a creat atunci o emoție puternică, un blocaj puternic, probabil. Nu, a rămas cu ceva, adică vreau să zic. Bineînțeles că a rămas cu ceva, dar totodată s-a inhibat și mai mult iubirea ei în interior. Da, s-a accentuat acel implant. Bun, mai departe. Am curățat, am tăiat cordoanele, i-am trimis informațiile fetușilor, libertate și încredere în ei. Oricum și centrii energetici toți îți dezechilibrați, în special inima. De ce zic în special? Nu, toți îi percep dezechilibrați. Într-un fel sau altul, toți au dezechilibre. A fost conectată la sursa falsă. Ok. E ca și când are momente când glandele lacrimare îi se înfundă. Da, îi percep profuiți. Și în urechea dreaptă percep un implant în formă de cască interioară. E ca și când aude numai țipete, numai agitație, numai zgomote, dar niște zgomote din astea care provoacă o agitație internă.
Percep că are și polipi. Bila a avut pietre. Nu mai are? E amprentată. Cum e, Violeta? E operată, sunt operată. Aha, mai Da, rămas doar am avut amprenta calcul. bilei. Mhm. Ți-a scos bila, zici? Da, Sau doar da, am pietrele? avut pietre după Doar- nașterea Doar fetei. pietrele sau ți-a scos și bila? Nu, e scoasă. E scoasă bila. Da, pentru că este amprentată bila aici în energetic. Tocmai de asta văd că au rămas inclusiv amprentele pietrelor. Pietrele. Și destul de multe percep aici. Au fost și multe și mari și a fost foarte mult puroi acolo. Mhm. Păi să ștergem și amprentele pietrelor, nu? Adică Da. amprentele pietrelor cu bila, nu știu ce să zic. Pe bila noi ștergem. Bila rămâne, da. Mhm. Maria, în viața următoare, dacă ar fi să mai aleagă, lucrarea care se face acum cu rectificarea, corectarea organelor, curățarea lor, însănătoșirea lor, are foarte mare importanță, nu? Ca și formarea corpului fizic. Oh, da. Oh, da, spune spiritul. Am spus la un moment dat că e foarte important, dacă nu se percepe în viața asta o schimbare, este foarte importantă curățarea, măcar pentru cei care urmează să mai experimenteze și alte vieți în viitor. Și va avea un corp sănătos, puternic și va fi mai conștient de multe. Cât de la sută e adevărat? 96%. Mulțumesc. Așa, mai departe. M-am uitat în intestinele ei. Îi percep intestinele foarte inflamate. Inflamate și goale. Goale, probabil te referi la nutrienți, la Da, substanțe da, hrănitoare. da. Că reziduri menajere, vorba aia, sunt destule în corp, într-un corp foarte gras, probabil. Pentru inflamația care o văd eu la intestine aici, nici nu sunt reziduri așa cum te aștepta, nici în fizic. Deci surplusul ei de greutate este efectiv cu totul alt motiv. Din cauza de la emoțiilor, din cauza fricilor, din cauza, e ca și când, ca să nu mai fie rănită, pentru că ea n-a putut să simtă iubirea, practic niciodată, ca să nu mai fie rănită, devine ca un pește din ăsta balon. Știi? Da. Te umflă. Interesant și asta. Da. Nu, la mâini. Multă energie grosieră i-am luat după mâini. Ea Și când ajută picioare. în spital, probabil că se acumulează energia asta de la pacienții bolnavi și nu știe să se curețe sau cum. Da, dar nu văd că asta ar fi neapărat cât e ea. Felul în care Mai degrabă de la pacienți, ok, preia și energie, percep că are cordoane cu unii dintre ei, dar mai degrabă este energia ei, cum ar veni, care nu știe să o dea deoparte, nu știe să o înlăture, nu știe să o elimine. Are niște automatisme din care percep că nu iese. și nu știe să înlăture energia reziduală, zici. Exact, în general. exact. Automatismele astea percep că o cam face să facă totul mecanic și, cum să spun, e ca și când, neavând ochiul sau având praful ăla atât de mult care l-am văzut mai devreme pe ochi, ea nu prea vede lucrurile bune, tot timpul are senzația că se mișcă în gol.
că se mișcă, că trăiește în gol, că uite, îmi spune spiritul meu, are senzația tot timpul că dă un pas înainte și vreo 5 înapoi. Parcă nu se vede nimic în urma ei. Asta are ea senzația. Da. Deși lucrurile spune că se mișcă firesc, cât să-i dea de înțeles unde trebuie să lucreze, unde trebuie să pulseze, ce anume trebuie să facă, doar că nu-și acordă timp ca să vadă chestiile să se astea. oprească un pic pe loc și să se Mhm. observe într-un 5 minute de meditație, să-și întoarcă privirea către ea și să se gândească ce ar putea să facă, ce ar putea să simtă, cum să lucreze cu ea, să vizualizeze energia sufletului, să o extindă. Exercițiile pe care le aveți, Violeta, și pe YouTube-ul meu, exerciții de relaxare, cum să vă întoarceți atenția către voi, să vă extindeți energia sufletului. Așa, Maria, mai departe. Nu-i mai percep, e ca și când nu mai îmi dă voie să... Aha. Bun. La acest moment, ea a insistat să-și elimine toate aceste emoții, odată cu implanturile, rezistența la schimbare, toate suferințele, pe toate planurile, încă o dată toate fricile, sacrificiul de durere. Îi scoate toate, le scoate pe astea pe care le-ai spus tu, din vârful capului până jos. E ca și când o piele așa. Percep că îmi mai scoate nemulțumirea, percep că îmi mai scoate regretul, la fel, de peste tot. Percep că îi scoate frica de a înainta, la fel, de peste tot. Îi scoate frica de exprimare. Asta îi scoate predominant din cap, din gât și din piept, inclusiv din numeri. Îi scoate nervozitatea din stomac, din pancreas, din ficat și din zona genitală. Așa. Îi scoate obsesia după peste tot. Îi scoate nevoia de jertfă după peste tot. Și atașamentul. Asta vreau să zic, La acum, fel. atașamentul și dependența în urma contractului cu soțul. Că simte o dependență față de el, adică nu putea nici să plece, nici să se împace și așa mai departe. Nu e dependență, e atașament, spune spiritul. Că văd când spui de dependență, nu-i scoate nimic. Aha. Bun, deci are cu totul alt sens dependența. Foarte bine punctat, foarte bine, Amalie. Așa. Tristețea, la fel, din tot spatele îl scoate, inclusiv de călcâi așa. Uai. Foarte bine. Și neiertarea îi scoate din tot. Da. Bine, să mai scoată tot ce mai are. Nu-i mai scoate, mi-a spus gata. Acum să mergem la liniile de potențial de suferință. Da, pe sacrificiu. Pe boală, pe jertfă, pe trădări, pe umilințe, multe. Să curețe tot ceea ce nu este benefic pentru ea, să lumineze și acum, Violeta, te rog să-ți creezi alături de partea ta subliminală, folosește-ți și partea mentală și emoția acum, creează-ți o viață liberă, un corp sănătos, puterea de a lua decizia în ceea ce privește relațiile tale cu persoanele cu care nu te simți bine, tot ce-ți dorești tu, în casă, în familie, în serviciu, în sănătate, în relații, financiar, tot. Puneți acum, ai ocazia să-ți reconstruiești liniile de potențial în libertate, în
noua ta energie puternică. Și o deconectăm între timp și de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare. Da. A terminat cu astea toate? Sau mai Da. are? Bun. Hai să chemăm acum persoanele din prezent. Soțul, copiii, părinții, nu te-am întrebat dacă trăiesc părinții, Violeta. Mama trăiește. Și fratele. Așa. Să vină toți cei care sunt în viață și cu care ai avut comunicări de când te-ai născut până în clipa de față, să cureți cordoanele, să transmiți informațiile, să-și recupereze puterea, chemându-și spiritul, sufletul, să vorbească cu mentalul lor, cu sufletul lor, cu inima lor și să vedem dacă vezi ceva, dacă au avut karmă, vrea să știe cu părinții. Da, au fost, în afară de copii, care e karmă de completare, cum ar veni. Nu prea îmi place mie să zic karmă, dar e completare. Da, hai să o încadrăm la karmă de completare cu copiii. În rest, inclusiv cu unii colegi de serviciu percep cordoane negre, doar că, spune spiritul meu, exact așa, în momentul în care s-a scos discosta după pieptul ei și ea începe să simtă iubire, va emana iubire către ei, ca și când se încheie karma brusc. Oh, super! Bine și așa. Doar că, cum să spun, toți au conform contractelor, toți au conform deciziilor, mentalului lor, toți au un mental repetitiv, percep. Un mental foarte fix. Nu prea ies. Comportamentul dat de contracte, cum zicem mereu. Fiecare are un comportament dat de contracte, de implanturile pe care le are, programele întipărite în corp. Da, dar parcă la ei e puțin mai mult de atât. La colegii ei, zici? Și la părinți și la soț, parcă e, cum să spun, deși dintre toți dăm copiii deoparte, soțul nu e supărată pe el în energetic, ba chiar văd că dă mâna ca și când își mulțumesc pentru colaborare. Că a încheiat înțelegerea. Și chiar îi văd râzând. Poate ia o nouă întorsătură, sigur că da. Acum că au încheiat contractul, s-a eliberat, a înțeles și ea, primește și el informații, se curăță cordonul cu el. Hai să vedem, după ce se curăță cordonul și transmite informațiile Amalia, ce compatibilitate mai rămâne între ei doi. Pe informațiile percep că se transmit la toți odată din ea. Așa. Nu transmite niciodată individual. Bine, sunt foarte puțini care ar vrea să o lălăiască așa, dar îi grăbesc eu. Adică nu are sens să-i luăm pe fiecare în rând, să transmită la toți odată. Percep băiatul e puțin sceptic, băiatul e ca și când a văzut foarte multă nefericire și parcă nu vrea să o transmită mai departe. Dar nu-l percep nici atât de, cum să mă exprim eu, nu-l percep nici atât de neînsurat pe cât crede ea. Și nu mă refer neapărat cu acte, dar mă refer că relațional doar. Relațional, da, văd că nu stă atât de rău pe cât crede ea. Deci se simte liber ca să aibă orice relație care este benefică, să încerce să... Da, dar are și el fricile lui. Păi, sigur. E ca și când îl percep că se uită la ambii părinți și parcă n-ar vrea. E ceva de genul, n-ar vrea să ducă mai departe chestia asta. Bun. Dar Violeta poate să-și pună acum, să transmită acum Violeta informația și mental că alege să oprească acum acest ciclu, această roată prin care ea a experimentat, da, de-a lungul existențelor, vieților, să nu transmită copiilor același tip de relație cu partenerul, da? Închei acum aici acest comportament și refuz și ștergi pe cordon toate transmisiile pe care le-ai oferit copiilor, Violeta,
referitor la Da. comportamentul tău cu soțul și la pacturi și înțelegeri și relațiile defectuoase pe care le-ați avut, acum pui punct și închizi, ștergi, destructurezi tot acest cerc și îl transformi în energie relaxantă, liberă, armonioasă, de iubire, de libertate, de bucurie. Și ce mai vrei tu, sigur. Bine. Dacă mai vezi ceva la persoanele de față, remarcabil, care ar trebui să înțeleagă, dacă nu... Nu, toți sunt în matrixul lor, cum ar veni, toți sunt. În schimb, soțul percep foarte fericit că pentru el e o mare realizare că și-a dus contractul la capăt. Da, deci nu putea altfel, se pare, Nu, Violeta, și să înțelegi că nu există vinovăție, să-ți scoți din program această vinovăție pentru totdeauna, să nu-l mai creezi vreodată, l-ai scos deja, să nu mai creezi vreodată, pentru că există experiență, iată, greșeli pe care le facem sub influența entităților. Bun, să tai cordoanele, toate cu ei, să elibereze. Mai vrei ceva să știi despre copii, Violeta? oricum Nu. nu spun copiii. Copiii nu, da, nu spun. Bun, hai să mergem la ceilalți, transgeneraționalul, cu familiile pe unde a trecut, pe unde a experimentat, toate energiile pe care le-ai creat la adresa lor, neplăcute, cu gândul, cu vorba și cu fapta, alege acum să le destructurezi pentru totdeauna, Violeta, și să ștergi, să eliberezi, să te eliberezi de ei, le transmiți toate informațiile benefice pentru ei, să-și caute, să-și adânc în nucleul sufletului lor și să-și cheme spiritul pentru a experimenta în libertate și în fericire, în bucurie, să înțeleagă realitatea în care trăiesc și să fie cum se cheamă, liberi, fericiți, autentici, ăsta-l căuta, cuvântul ăsta-l căuta, să fie autentici în toate experiențele lor de acum încolo. Așa? Foarte mulți împietriți de durere pe transgeneraționalul ăsta. Bunica vrea să-și ceară iertare, că n-a căutat-o, că n-a ajutat-o, că n-a fost lângă ea. E ceva de genul, vrea să moară cu inima împăcată. Vrea să Iar stea de vorbă cu ea înainte să moară? Da. Iar tatăl îl percep cu o umbră foarte mare în spate. Și nu prea îmi dă senzația că vorbește el când vorbește. Așa că mai bine... Are dreptul Violeta să lucreze, acum întreb și eu ca să știe Violeta, ea nu mi-a spus nimic, să lucreze pentru a le libera, este posibil? Ar accepta tatăl ei? Nu. Ca copil nu are dreptul să le libereze pe tatăl ei decedat? Nu. Nu că n-are dreptul. Da? Drept ar fi să-i trimită... Nu acum, poate să-i într-o sesiune următoare, zic. Nu, să-i facă o sesiune specială, cum știi că am mai avut cazuri. Nu. De ce? Nu, pentru că e alegerea lui și a avut lecții de viață pe care nu a sărit peste ele sau le-a inhibat. Și se va reveni până când le va învăța. Măcar un sfert, spune spiritul. Deci e necesar el să se reîncarneze de mai multe ori până când va scăpa de acea umbră, Oricum, lecțiile. La cum îl văd aici, cu siguranță e aproape încarnat. N-ar zice neapărat că e rău. Ba da, e și rău. Dar bine, nu știu cât de rău e el, cât umbra respectivă l-a făcut și îl face să pară atât de rău. E foarte nefericit. Păi de asta zic, influența umbrei, sigur. Da. Deci, nu e doar influența umbrei, nu, pentru că și umbra respectivă, spiritul spune că a avut pe ce să se atașeze.
Pentru că Aha, de dacă s-a el atras, dacă era a fost el pe frecvențe, da. exact, dacă el era prea iubitor și prea iertător și prea în acceptare, umbra respectivă ar fi stat pe lângă el, nu pe el. Ok, sigur că umbrele le atragem în funcție de Mm, frecvența în care suntem și gândurile corect, și emoțiile pe care le creăm. Dar când nu suntem corect. conștienți, după cum știm, trăim așa, într-un cerc din care nu putem ieși. Ba da, la un moment dat se poate Dar ieși la un dacă moment vrei. dat, Dacă nu, ajungi și la destructurare, spune spiritul meu. păi da, după cum am văzut. Și Dar noi, nu intrăm în salvatori. Nu cu ok. asemenea cazuri, spune spiritul meu. Deci fata lui să stea liniștită, da? E mai bine așa. Ok. Bun, bine că Oricum, te-am întrebat, că poate că avea să ne întreb ea porul. oricum mi se va da șansa Ok. să îndrepte ce a făcut, spune Mhm. spiritul. E ok și e perfect Deci să normal. nu grăbim, în anumite situații să nu grăbim Nu. eliberarea. În schimb, îl ajută foarte mult. Ok, spiritul spune și Ho'oponopono, meditația iertării, îl ajută, dar și să-i trimită iertare, să Mhm. nu mai îi poarte resentimente, să nu-și mai aducă aminte să nu mai hrănească momentele alea din trecut în care o lovea, în care o Mhm. jignea, adică ea ca copil îl ajută foarte mult să-l ierte Mhm. și să nu mai hrănească ce a fost înainte. E ca și Mhm. când însuflețește. Bun. Să curețe acum cordonul atât cât se poate, referitor și la aceste tipuri de emoții, de regrete, de furie, de revoltă, de resentimente față de tatăl ei, să curețe cordonul, să-i ceară iertare. Violeta și mental face asta, așa, cu toată puterea ta, cu toată ființa ta, să cureți acest cordon cu tatăl tău, înțelegând că tu ai devenit acum liberă, ești înțeleaptă, cunoști adevărul și că nu există vinovăție, există experiențe în funcție de contracte și, iată, lumile nevăzute pe care le contactăm și că nu există vinovăție nici de partea ta, nici de partea lui. Tu faci acum tot ceea ce ai înțeles că e bine de făcut ca să cureți cordonul, să-l eliberezi și să te eliberezi. Ok. Și cu toată lumea să facă la fel, să transmită informația, să-și cheme spiritul, sufletul, să colaboreze și să-și creeze experiențe după cum își doresc ei, nu alții. Și noi mergem mai departe acum, după ce taie cordoanele, Amalia. Da, le-a tăiat. Unii și-au chemat cât un îngeraș, cât un... În funcție de credințele lor. Da. Îi lăsăm în experiențele lor, liberi fiecare. Și acum hai să vedem spiritul ei, Amalia, dacă s-a apropiat, dacă îl percepe undeva. E acolo. E acolo. E de mult sau acum în sesiune a venit? Nu, e de mult. Ea întreabă acum pe ea cum a ajuns la noi. Cum de a ajuns să facă în viața asta această eliberare, această curățare, această conștientizare. Spiritul i-a adus sincronicitățile necesare. Pas cu pas. Mm. Pe ce nivel? O pregătește de câteva vieți pentru întâlnirea asta, spune. Dragul de el. Pe ce nivel e el? Ce dimensiune? 6. Cheamă-ți și tu acum în gând spiritul Violeta și spune că ai încheiat un ciclu de experiențe și dorești acum în colaborare cu el să rămâi permanent, să vă înțelegeți, să vă iubiți, știi că e singurul care te sprijină, care te ajută, care parte, că ești conectată cu sufletul tău acum, cu mintea ta pe care le iubești, le respecti și să vină, să-ți dea un semnal, să te atingă pe corpul tău fizic ca să-l percepi. Și tot ce știi tu din sesiuni, că ai ascultat destule și ai înțeles foarte bine cum funcționăm de acum, ca ființe fizice și energetice. Și să ne spui dacă percepi, dacă nu mergem mai departe. Oricum. Mă ține în brațe și mă atinge pe brațul drept. Foarte bine, acceptă, iubește, spune că îl iubești, că îi mulțumești. Pentru că, iată, de câteva vieți insistă să-ți
te aducă la conștientizare. Bine, și noi mergem mai departe. Acum îți imaginezi din centrul tălpilor tale, Violeta, două fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc, se măresc, se luminează tot mai mult și se unesc cu energia pură a Pământului, din adâncul Pământului, acea sferă de energie pură, luminoasă, iubitoare, care absoarbe toate rezidurile energetice, fie că noi știm sau nu știm, și te conectezi cu această energie pură, cu iubire și recunoștință, și te vizualizezi ca fiind un canal de energie pură până în creștetul capului și te umpli cu această energie și dăm comandă ca tuturor centrilor energetici și circuitelor energetice să se regleze, să recupereze energie, poziție, mărime, viteză de rotație și așa mai departe, până în creștet, emisferele, Amalia, să se regleze, să se După îmbrățișeze. sursă. Ok. Așa, și acum, din centrul capului, un alt fascicul de energie cu care te conectezi acum pe frecvența sursei și conștiinței universale, Violeta. Și îți cauți matricea originală, cu toate valorile, calitățile tale, cu libertatea ta, cu iubirea ta totală deplină, adevărată. Și te conectezi cu sursa și conștiința universală. Te întorci în interiorul tău și unești energia inimii și a sufletului tău. Îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și integrăm cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Acum să dăm, deși spiritul ei știe, să integreze, să îmbrățișeze emisfera dreaptă cu stânga, să-și regleze energiile, să colaboreze intuiția cu creația. Acum se curăță și meridianele. Și tot ce mai e bine de făcut. Îi Și pulsează foarte mult, da. Și pe centri energetici îi pulsează, dar îi pulsează și pe oase, și pe șolduri, și pe organe. E ca și când lumina asta spiralează, reconfigurează, reordonează tot, și țesuturi, și celule, și inimă. Îi recomandă ceva substanțe nutritive, elemente alimentare, prin care să se regenereze mai repede țesuturile și toate cele? Sau Nucă. să slăbească? Nucă? Cocos văd, Da. păpădie văd, brad văd, Brad? da, Da. Muguri de brad, cred. da, Sau scringuțe de brad mi-au apărut. Cum? Cringuțe de brad, Așa. mentă, rostopastă, Rostopască, da. așa. Da. Brusture sau sfeclă? Cred că sfeclă totuși asta, că brusturile îl cunosc. E Da, roșie sfeclă e. Sfeclă Sfeclă. albă? Nu, roșie. Dar mi-arată și frunzele și rădăcina. Adică și sfecla, Da. și frunzele. E ok, momentan. Bun. Așa, numai puțin să mă uit. Așa. Da. Da, ce te uiți? La punctele ei. Să văd dacă mi-a scăpat ceva. De soacră mai avea ceva, dar acum, da. Altă mărie cu altă pălărie, spune spiritul meu referitor la tatăl ei. Că n-a fost vreo prează nici ea. Deci să o lași în pace, să uiți, să ierți, să nu te mai... Bun, și ce-i recomandă spiritul și după aia curățăm casa.
Sau întâi curățăm casa? Recomandarea e una simplă, spune spiritul, Mm. să se bucure de ea. Să se bucure de ea și să înceapă să emită, să simtă și să emită iubirea, blândețea. Dar este foarte important pentru ea să înceapă să simtă în interiorul ei iubire. Cu cât va emite mai mult, cu cât va simți iubire mai mult în interiorul ei, va începe să emită. E ca și când va intra În rezonanță cu și în accept și în... nu, va intra pe misiunea sufletului, Care e misiunea sufletului? să ofere iubire. Am mai lucrat în domeniul sănătății și alte de vieți? Sub diferite forme, da. Deci ea a căutat să-și facă misiunea de iubire. Nu, spiritul a căutat să-i facă misiunea de iubire. Bine, hai să vedem, să-i curățăm și casa, partea ei, și extinde energia, curățat câmpurile, regenerat, redresat, șters toate amprentele de pe câmpuri ale trecutului ca să nu își mai amintească vreodată ceva neplăcut. Mă rog, poate așa accidental, dar să se șteargă bine câmpurile de toate aceste amprente, să se redreseze și să-și recapete culoarea, forma, mărimea, ca să constituie protecție permanentă și totală pentru ea de acum încolo. Și mergem să-i curățăm casa, atât cât îi aparține, energia ei pe unde merge, obiectele ei, spațiul ei, pe pereți, ce s-a implementat referitor la energia ei, absolut tot. În podea vezi dacă are vreun portal. Da, este un portal și poate să-l închidă, văd. Doar că ce percep la fată e o energie mai închisă puțin. Dar nici nu... Poate să vadă fata dacă îi arată? Să conștientizeze, să șteargă sau ceva? Știe fata. Știe fata, nu e ca și când nu știe, tocmai de aceea nici nu-mi permite să intru. E treaba ei, e lecția ei. Ea să-și curețe ce îi aparține și la servici. Și pe unde trece drumul ei, toată energia cu care este, care îi aparține, pe care a creat-o, să șteargă tot. Pe unde a trecut. Bun. Ne întoarcem înapoi și ne uităm la robinetul abundenței. E strâns legat de iubirea care o simte. Dar nu este suficient doar să o simtă, să o emane. Deci cu cât va putea și va reuși să emane iubire pentru ființele din viața ei, indiferent că e copac, că e om, că e animal, că e oricine, cu cât va simți iubire pentru persoana respectivă, cu atât îi se va vedea în financiar foarte bine. Îi se va schimba, vedea în stare, îi se va vedea în kilogramele după ea, totul se va schimba. Da. Bine. Să vedem acum cât la sută s-a recuperat energia sufletului. 99. Conștientizare. 84 văd. Mai are de lucrat cu mintea. Câte zile? Metabolizare. 12. Puțin. Bine. Cum te simți, Violeta? Ia spune-mi. Mă simt bine. Rămâi acolo, da? Am o rugăminte. Am foarte multe cunoștințe, rude, Așa. probabil și soțul, pun pomelnice la biserică, fac rugăciuni pentru noi. Cumva, dacă se poate, o protecție sau să interzic cumva, interzice acum să nu mai intre în câmpul tău, Amalia, să nu mai intre în câmpul ei, nicio astfel de informație care să-i pericliteze starea ei de confort, de vibrație înaltă, de energie, să nu-i perturbe și să refuze încă din afara câmpurilor să...
anihileze sau cum crezi tu? Nu, spiritul ei spune că e mai simplu decât pare. Ei pot să facă absolut orice. Dacă tu simți iubire pentru ei și le trimiți înapoi iubire, e ca și când nimic nu te... ca și când contraatacă tot. Deci nu mai trebuie să bareze sau să facă decât... Nu, în cazul ei e cea mai bună protecție. Pentru că e cu misiune. Dacă își îndeplinește misiunea, se anihilează toate piedicile, blocajele. Da, dar totuși, zice, vorbim, adică nu e atât de simplu pe cât pare, pentru că vorbim de emiterea iubirii în Matrix, adică... Și ne pune piedici, sigur. Ne pune piedici și printre atâtea unde de formă e mai... Și asta înseamnă că durează, da? Până reușește ea să bareze. Altă metodă? Așa la îndemână? Mental, vizual, imaginativ? Conștientizare. Să conștientizeze. Și să aibă încredere, că nimic din ceea ce fac ceilalți nu o pot impacta. Iar ea are și radiestezia de care se poate ajuta. Încrederea în ea, adică e de bază și după aceea să poată să lucreze cu energia prin radiestezie, zice. Da. Sunt și foarte mulți pacienți care îmi doresc multă sănătate de la... Chiar foarte mulți. Foarte bine, lasă să ajungă, nu, Amalia? Nu, asta nu înțeleg. Adică îmi transmit că să mă ajute Dumnezeu să fiu sănătoasă. Aici e o problemă. Depinde de tine cum percepi lucrul ăsta, spune spiritul tău. Poate ea să purifice această informație? Bineînțeles că poate să o purifice. Chiar mă gândeam zilele astea la cum să purificăm astfel de expresii. Și da, din punctul meu de vedere, cred că am rezolvat-o. Ia spune și ei cum. Din punctul lor de vedere, este un gând frumos adresat ție, pentru că ei în aia cred. Exact. Este ok. Da. Atâta timp cât pe tine te mulțumește și cât pe tine te simți recunoștință pentru urarea lui, este perfect ok. Că nu știam ce să fac, să anulez sau să destructurez sau nu știam cum să procedez. Că poți să primești gândul tău frumos din partea lor, pentru că este o urare încărcată cu energie. Și tu poți să spui din timp că filtrezi ceea ce este nebenefic din acea urare. Nu trebuie după fiecare urare. Adică primesc iubirea pură de la voi. Să zică adică să aibă așa o concepție. Poate nu? Să zică dimineața sau când intră la muncă. Bună, primesc doar tot ceea ce este pentru binele meu suprem, din tot ceea ce manifest astăzi, din tot ceea ce comunic astăzi, și e ca și când după aceea câmpul tău absorbe doar ce este bun, ceea ce nu este bun va respinge, dar este caz individual, nu este per total, spune spiritul meu. Da. Bine, mai aici, spune-i cum te simți, Violeta. Dacă simți foarte o schimbare. Foarte ușoară și pot să trag aer cât să-mi umple plămânii. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei? Absolut, în toate. În toate. Deci se simte schimbarea, da? Da. Îi mulțumesc mult. Acceptul de publicare și închidem aici. Da. Mulțumesc.